Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un prim episod pe acest canal pe Level 1 Gaming. Poate vă gândiți acum, vezi că nu se scrie așa, știu, ok, dar vreau să fie ceva mai separat de orice. Bun, suntem la un prim episod și plus de asta suntem și la un prim tutorial. Că episoade vor fi, dar nu toate tutoriale. Vă voi arăta cum să vă descărcați Farming Simulator 2020 pe Android Lite, ok, e Farming Simulator Lite, pentru că am încercat să-mi descarc mai multe alte chestii și nu mi-au mers, îmi dădeau crash. Nu știu de ce, poate e vina telefonului. Bine, și cu ocazia să vă arăt câte jocuri am. Ok, gata. Deci, o să vă las un link eu în descriere, dar deocamdată până atunci am un link aici pe Messenger. Să închid asta. Și am aici FS20 Lite V8 by Willion YouTube. Deci băiatul acesta este un YouTuber, știu. Pentru că de fiecare dată când intri în joc îți dă pagina de YouTube ca să intri la ea, ca să te abonezi și toate chestii. Din câte văd, are o memorie normală a jocului. Mi se pare că tot atât are și jocul, decât că are puține defecte care o să vi le arăt eu. Să dau pe X aici, mă scuzați. Bun. Așa, deci voi apăsați doar să descărcați și descărcați, intrați la downloadat și instalați. Eu nu o să fac chestia asta pentru că deja am deja o mapă făcută și m-am jucat ceva pe aia și nu aș vrea să pierd. Ok, până atunci hai să intrăm acolo. Trebuie să mi se încarce. Bă, dar poza de la Gamer Zone de acolo nu prea merge cum vreau. Ok, lăsăm. Și dăm pe carier. Am o mapă deja făcută, dar mă gândesc ca să facem una singură sau nu știu. Hai că fac până solo. Vreau să încep și o serie și asta vreau să mă gândesc acum. Dacă se șterg mapa care o am sau să-mi fac alta și dacă eu așa ar fi cam nașpa că am muncit pe mapa aia. Cam am muncit. Și de ceva timp nu prea m-am jucat pe ea pentru că am încercat într-una, făceam mapă nouă și vindeam mapă nouă și vindeam tot. Și acum o să vă gândiți voi, păi și Farming Simulator Lite, ce treabă are el? Farming Simulator Lite nu are niciun fel de copaci. Și ca să terminăm totul, ca să facem totul frumos, stați așa, ca să vă arăt și puțin mapa, acesta este tot meniul. Și cumpărăm o mașiniță, pentru că mai ne plimbăm pe mapă. Aveți, vă dă 2 tractoare de la început, 3 terenuri și, pentru cine nu știe, puteți să vă uitați și de la volan, apăsând de 2 ori pe ecran. Ok. Deci mapa, aparent am mai învățat-o eu ce am învățat-o, dar dacă o să fac o serie o să învățăm împreună. Dar mașina nu pot să o conduc la volan, nu-mi vine deloc. Da, și vedeți aici cheia asta cu bifă. Puteți să lăsați bagajul, nu știu. Ok. Nu trebuie să-i dați băiatului niciun subscribe, nimic, mapa va merge, doar dacă doriți. Da, cam nașpa să conduc și eu. Da, și aici este, puteți să vă cumpărați cai ca să vă plimbați cu ei. Dacă vom face o serie, să sperăm că o să... Să sperăm că o să pot să ne cumpărăm și noi 2-3. Dar unul ar fi de preferat până la urmă. Și uite, aici le aducem de mâncare, apă. Da, deci vom învăța mai multe pe serie, pentru că știu de ceva, pentru că am făcut mai multe mape și am probat de mai multe ori mai multe chestii. Încercați, hai să vă arăt și combina în interior. Aici vă arată bunkerul ei. Bun, hai să vă arăt și tractorul acesta în interior. Ok. Și pe acesta. Ăsta e mai simplu, dar mie îmi place mai mult interiorul acestuia. Și mașina n-am prea fost de la interior. S-ar putea și mai bine. Ok. Și hai să vă mai arăt shop-ul puțin. Dar cred că unii dintre voi nici nu se mai uită aici, deja l-au descărcat. Să fim serioși. Ok, deci avem camioane. Deci ca să facem ceva mișto. Și mapa va fi ștearsă. Și eu cu ocazia asta vă și învăț cum să vă vindeți obiecte pentru cine nu știe. Trebuie să vehicule.
Și uitați, apăsați aici și dați sell. Păi, uitați, pam, și au 74.000. Am făcut bani? Ia. Am făcut bani pentru camionul ăla că... Nu, deci nu i-am văzut interiorul și vreau să-l văd. Ok, hai să-l căutăm. Nu mi-l dă. Înseamnă că nu l-am luat. A, n-am bani încă. N-am fost atent. Să pără că costă mai puțin. Ok, stai să mai vindem ceva. Vindem mașină. Cred că e mai în jos. Cred că asta e. Nu, asta e remorca. Nu știu, nu se cheamă mașina. Stai, hai că vindem tractorul. Și așa nu folosim, nu. Bai. Ok. Și mai avem și bani de asta, nu? Ok. Mi se pare că am văzut o dată interiorul la mană. Stai, uitați. Direct Eurotrack, băieți. Eurotrack. Ia, stai că nu știu dacă l-am condus. Da, băieți, direct Eurotrack. Bine, mie nu-mi place să conduc așa. Cu chestia asta stânga-dreapta. Dar am văzut că nu pot să mi le schimb sau nu știu. Deci, cum v-am zis, jocul merge și chiar pe 1 GB RAM. Așa am auzit și eu. Acum nu știu. Nu am probat. Eu mă joc pe un Huawei P30 Lite. Și merge bine. Are 4 GB RAM. Acum nu știu. Dacă vreți probați voi pe 1 GB 2 de RAM. Și atunci vedem. Până atunci nu știu. Dacă da, dacă e. Și probați voi. Deci v-am zis, apăsați de 2 ori pe ecran și v-a băgat în cabină. Man. Ok. Deci da, băieți, cred că cam atât cu acest episod. Chiar nu știu. Da, aveți să faceți salvare automată. Toate chestiile astea. Mă scuze. Deci cam atât, băieți, cu acest episod. Îmi pare rău că nu pot să schimb poza de la Gamer Zone să o pun într-o parte, dar asta trebuie să fac la începutul filmării. Ok, și plus că noi am început pe ecran așa și am început pe ecran orizontal și l-am îndreptat pe vertical sau invers. Ok, nu contează. Deci cam atât, băieți, cu acest tutorial, cu prim tutorial egal prim episod. Ok? Bun, și acum o să încep o serie. Dacă mai descarc ceva jocuri greu de descarcat ceva, o să fac un tutorial înainte să încep seria. Chiar dacă nu o să se uite nimeni, că și așa nu cred că s-a uitat nimeni. Dacă v-ați uitat până la final, scrieți acolo până la final și o să vă dau o inimioară la comentarii. Ok, deci v-am zis, o să aveți link în descriere, cam atât cu acest episod. Eu am fost Level 1 Gaming pentru că am și un canal de Level 1 normal se cheamă și mai am un canal acolo. O să aveți link în descriere oricum. Dacă vreți să vă uitați pe acolo, ok. Bine, cam atât. Pa, pa.